Salut! Încă de când mi-am comandat springul, am căutat o soluție pentru un franc, pentru că știți că sub capotă rămâne destul de mult loc. Și prima oară am văzut acel franc făcut de niște ucrainieni pentru Renault Kadjar. Era o bucată de plastic făcută special, turnată pe întreg, care acoperea totul sub capotă. Am încercat să iau legătura cu ei, oricum acel model era făcut pentru Renault Kadjar și oricum nu s-ar fi potrivit pe Spring. Apoi, după ce a apărut Spring-ul în Europa, am văzut tot felul de francuri DIY, unele mai reușite, altele mai puțin reușite. Acum a apărut, este chiar și în România pe OLX, vinde cineva un franc, să zic așa, mai dedicat, ceva turnat, la vreo 700 de lei, dar am zis că nu am să dau atâția bani. Și cum săptămâna viitoare mă pregătesc să plec în concediu, am zis că hai să încerc să fac și eu ceva ca să-mi optimizez, adică să am mai mult spațiu, să pun măcar cablurile de încărcare. Și într-o zi când eram într-un magazin de bricolaj, am văzut aici o cutiuță de plastic, am zis eu că se potrivește, e undeva la 40 ceva de centimetri pe 35 pe 23. Și am luat și niște platbandă din aceasta de oțel, cred că, metalică, deci nu e de aluminiu. Și am făcut repede un montaj, dar nu mi-a plăcut pentru că platbanda asta este prea subțire și se îndoaie destul de mult și nu stătea bine, adică avea joc destul de mult cutiuța și la fel și cutiuța este dintr-un plastic foarte subțire și nu știu, mi-a fost frică să nu pățească ceva, mai ales cel mai mult să nu se topească cumva de la căldură. Așa că am demontat-o și am căutat o altă cutiuță potrivită. Am găsit undeva prin Germania, văzusem într-un clip o cutiuță cu capac, dar nu se putea, adică nu exista în România, trebuia comandată din Germania și nu merita banii. Și am găsit într-un final o altă cutiuță la Brico Dépôt. Este făcută din polipropilenă, asta înseamnă că are o rezistență termică mult mai bună față de un plastic obișnuit. Polipropilena rezistă undeva la între 130 și 170 de grade temperatura de topire, deci un material mult mai bun decât plasticul obișnuit. Și am luat și alte două platbande mai groase ca să aibă o fixare mai bună și cam asta este rezultatul. Hai să punem un pic suportul și să vedem ce avem aici. Da? Deci aceasta este cutiuța. Este de la Brico Dépôt, cum vă spuneam, din polipropilenă. Dimensiunile sunt 40 lungime cu 30 lățime și 22 adâncime. Și costă 17 lei. Eu a trebuit să o comand online pentru că nu exista în magazinul din Iași, exista doar în vreo 3 magazine din Focșani, Brăila și am comandat două pentru că m-ar fi costat mai mult transportul decât o cutiuță, doar o singură cutie. Deci cutia costă 17 lei. Este, vă spuneam, din polipropilenă, este destul de groasă și rezistentă. Și aici am pus și două platbande de oțel. Acestea sunt luate din Dedeman. Sunt dimensiunea 25 lățime cu 4 mm grosime. Ar fi fost bine să le și vopsesc ca să reziste mai bine în timp, dar nu am mai avut timp. Și să vă arăt aici cum le-am prins. Deci în partea dreaptă, aici este aici sunt două găuri în această piesă și de aceste găuri am prins această platbandă. Până acum la toate modelele acestea făcute DIY am văzut că se folosea doar una din găuri. Eu am pus în ambele ca să țină
să țină și mai bine. Da, și cel mai greu a fost găurirea acestei platbande și potrivirea, de fapt mai mult potrivirea găurilor ca să vină exact peste piesă. Am avut un bărghiu de 6 și toleranța a fost, să zic așa, 0. Deci aici sunt niște șuruburi de 6 ai grosimei cu cap hexagonal ca să fie mai ușor de strâns. Aici la fel. Și la cutiuță, da, după cutiuța am pus-o puțin inclinată în față, deci nu este perfect dreaptă, pentru ca să se închidă mai bine capacul și de asemenea să se ventileze, să rămână aici cât mai mult loc și să se ventileze cât mai bine, să nu, pentru că aici acest invertor sau ce mai fi electronică aceasta se încălzește atunci când, mai ales când încărcăm și mai ales pe CCS, și de ce am lăsat un spațiu cât mai mare aici posibil, dar totuși încât să se închidă și capota. Aici undeva în partea din față a rămas un loc de vreo 2 degete și în spate vreo 3 degete. Iar în partea cealaltă, scuze, așa, aici am lăsat platbanda aia subțirică pe care o pusesem inițial, pentru că aici oricum este distanța foarte mică și este destul de rezistentă. Aceasta nu trebuie să mai înlocuiesc. Și aici m-am prins de tija aceasta care susține bateria. Am desfiletat piulița, am pus platbanda găurită și la fel aici am prins de cutie cu 2 șuruburi de 6 cu 20, mai scurte cu cap hexagonal nu am găsit, adică aici ies un pic cam mult în afară, dar la nevoie se pot reteza. Da, și deci această cutiuță are un volum de 20 de litri. Scuze. Și după cum se vede, mi-au încăput aici toate adaptoarele pe care le-am confecționat singur și pe care le-ați văzut într-un alt clip. Da, deci asta este adaptorul de la Industrial la Schuco, adaptorul de la Schuco la Industrial de 16, adaptorul de la Schuco la trifazat de 16, adaptorul de la Industrial monofazat la Industrial trifazat, încărcătorul de 32 de amperi de pe AliExpress și la fund cablul Type 2. Nici nu mai scot. Da? Deci am coput toate acestea în cutiuța de 20 de litri volum. Hai să vedem, să vedeți un pic și cum se închide capota peste ea. Da, dacă privim aici din acest unghi, nu știu dacă pot să filmez cât de bine se vede. Deci cutiuța vine exact aici după, în această scobitură, deci nu atinge în niciun caz capota. Și de asemenea nici nu a ajuns apă, adică eu oricum am pus, ați văzut la capotă, am pus aceste chedere și jos și sus aici și protejează foarte bine să nu intre apă. Adică am mers pe ploaie cu cutiuța veche, am mers pe ploaie și nu a intrat apă absolut deloc, adică fără capac, cutiuța fără capac, nu a intrat absolut deloc apă. Doar când am fost la spălătorie și am dat cu jet puternic, erau vreo 5 stropi în cutiuță, dar în rest adică nu sunt probleme să intre atât de multă apă. Mai ales dacă aveți și scut, cu siguranță nu este nevoie de o cutiuță cu capac. Da, deci costul total am zis eu că l-am calculat undeva în jur de 70-80 de lei. Deci cutiuța a fost 17 lei.
Platbanda de 1 metru, vreo 20 și un pic de lei bucata și 10 șuruburi cu piuliță. Am uitat să vă arăt aici, deci am pus și câte o șaibă înainte de piuliță și pe interior la fel, deci câte o șaibă ca să nu perforeze plasticul și să se rupă. Da, deci nu știu, 10 lei șuruburile și cu piulițele și cu șaibele, 17 lei cutiuța și platbanda 40 de lei și am mai cumpărat un pârghiu pentru metal, pentru că nu aveam deloc, pe care am dat încă vreo 10 lei. Și, da, uitați că este, deci trag de ea și nu, aceste platbande sunt foarte rigide și țin foarte bine cutiuța în loc. Da, vă spuneam, am încercat să o pun cât mai sus și să am o distanță cât mai mare ca să nu se încălzească și oricum polipropilena este foarte rezistentă la temperatură de peste 130 grade și nici nu transferă căldură, adică nu o să se încălzească pe interior. Da? Cam asta e tot pentru astăzi. O să vă las în descrierea clipului linkul către această cutiuță, platbandă metalică, găsiți la orice magazin de bricolaj. Mulțumesc pentru atenție, nu uitați de like, share și abonare și ne vedem data viitoare.